Păi știu că tatăl meu era rapidist și mi-a zis la un moment dat, nu vrei să mergem la meci? Și eu am zis că da, știu că era de mult când eram eu mai mic și era Giuleștiu vechi și am fost acolo, atmosfera foarte, simțeam că se balansează totul, era nebunie mare și nu prea mai mi-amintesc multe, că eram destul de mic. Prima oară m-a dus mama cu tata pe Republicii când aveam vreo 4 luni. Asta se întâmpla în 82. Cam atunci am devenit rapidist și de atunci în continuu. Plus am fost junior la Rapid. La 82 am jucat cu Nico. O să vă zic. Am fost antrenor la Rapid. La juniori. Antrenorul lui Bulgaru. La 80 și la 94 și la 93. Cam așa am devenit rapidist. Adică am lucrat și în club pe vremea lui Copos. Rapidist am devenit, stau la Zboina Neagră, aici lângă stadion, foarte aproape. Mă aduceau în primul rând prietenii mei și fratele meu mai mult, dar prietenii mei n-aveam cum, pentru atmosfera care se crea când era galeria la tribuna a doua, n-aveai cum să nu devii rapidist. Deci cred că și un alt susținător al altei echipe poate deveni rapidist dacă vine pe stadion aici, pe Giulești. Totul a pornit de la unchiul meu, el este rapidist din tantăfiu și mi-a venit și mie chestia asta, mereu ascultam imnul și na. Am devenit rapidiști ca urmare a rezultatelor foarte bune avute de handbalistele de la clubul sportiv Rapid. Iar după aceea am încercat și atmosfera de pe stadionul de fotbal și mi-a plăcut foarte mult, motiv pentru care am revenit cu plăcere. Al meu tată a lucrat la CFR și eu de mic am făcut junioratul la Rapid, la fotbal. Și neam la noi cam toți sunt rapidiști. În primul rând când am venit pe Giulești cu tatăl meu și din cauza că suntem rapidiști în familie și îmi place atmosfera foarte mult de pe Giulești. Mi se ridică părul pe mine când vin aici pe Giulești. Tatăl meu este rapidist și eu îmi place și am văzut și eu câteva meciuri și a început să-mi placă Rapid. Felul în care joacă echipa, cum dau golurile, cum joacă Rapid, da, sigur. Și așa a început să-mi placă Rapid și am devenit rapidist. La vârsta de 7 ani, când Rapidul era încă potcoavă, am venit pentru prima dată la un meci cu Ceaclău, în care Dănuț Lupu venise pentru prima dată la Rapid. Și am stat undeva aici, în Peluza Sud, în partea stângă. Și eu pe la 2 ani am venit cu tati la meci cu nu știu cu cine juca. Cu Farul am venit prima dată, cu Viitorul. De fapt, cu Farul în divizia a doua. Cristian Săpunaru, pentru că este idolul meu și va fi mereu, pentru că simt, adică sigur el iubește Rapidul și știu că are și tatuaje aici, adică n-are cum de îndată ce are. Și simt pur și simplu că de el mi-a plăcut prima oară și o să-mi placă tot timpul, pentru că este idolul meu. Cei mai reprezentativi, Daniel Pancu Săpunaru. Și Nico, că e prietenul meu, hai. Daniel Pancu, tot din aceleași motive, stătea undeva lângă noi, jucam fotbal cu el, adică chiar ne-a indus spiritul ăsta, el, ca și om, ca și fotbalist. Daniel Pancone și Dugan zici, mi se spune Dugan zici la școală. Cristian Săpunaru. E un jucător foarte bun, adică cu multă experiență și de-aia îmi place de el. Cred că cei mai emblematici în acest moment sunt Daniel Nicolae, Daniel Pancu și cu Cristian Săpunaru, capitanul nostru. Ar fi mai mulți, dar să rămânem așa la unul emblematic, cred că Goanță. Jucătorul meu preferat de la Rapid este Jason Papo. Îmi place foarte mult pentru că este tehnic, rapid și na, simt așa că este puțin ca mine. Dugan zici, pentru că îmi place așa felul în care joacă,
cum dă golurile el, se duce așa pe lângă portar, uneori le dă pe sus. Săpunarul, datorită atitudinii și spiritului. Credem în voi, băieți, victorie! Succes, Victorie! Rapidul! Și sigur câștigăm astăzi! Hai Rapidul! Rapid! Hai rapid! Hai Rapid!